Te simți bine? Percep ceva, Linda? Nu, mă simt bine. Ai vreo emoție, vreo stare, vreo imagine? Nu, mă Ok. bucuroasă în toată inima tare. Bun, rămâi atentă. Da. Rămâi atentă în interiorul tău, așa cum ți-am spus la început. Și acum, Amalia, o cauți, o identifici, îi ceri acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi pe Linda. Secolul XIV, Londra. O văd mergând la braț cu un bărbat mai în vârstă, are o pălărie din aia tip joben pe cap, are pantaloni de stofă alb cu dungi Verticale. negre, da. Are ca o vestă din asta peste un plover de yin, el. Și mustață neagră. Da. Are părul creț, destul de creț, e albă. Are un breton tot așa creț, puțin înfoiat, părul prins la spate, are o rochie roșie pe ea, niște pantofiori cum ar veni așa era să zic cu muț în față, cu puțin vârf în față, da, și tocul foarte mic, destul de confortabil. Ies dintr-o librărie. Librăria asta e cu dus și întors, în sensul că librarul e mai mult decât librar, am auzit. În sensul că e librar de fațadă, dar de fapt e multifuncțional, în sensul că are la subsoluri diferite seifuri în care se încheie, fiecare își duce obiectele de valoare acolo pentru o sumă considerabilă, iar el, indiferent, inclusiv poliția, dacă vine acolo, are atât de multe pile încât el niciodată nu dă ce păstrează clienților în seifuri. În sensul că și dacă vin doi mafioți care sunt, cum îi spune, dușmani, indiferent de cât plătește unul ca să afle ce a pus celălalt în seif, nu divulgă. Adică are o corectitudine din asta. E mai respectat decât primarul. Librarul. I-am văzut ieșind de aici, am văzut că i-a mânat părea o carte, dar cartea asta de fapt e o cutie. Și am văzut-o pe ea foarte sfioasă. I-am auzit gândurile, de fapt e ca și când ei doi ar comunica mental, dar de fapt fiecare gândește separat, în sensul că el este proprietar de un fel de uzină. Soțul ei? Nu e soțul, e tatăl ei. Tatăl ei. Este tatăl ei. Uzină, dar văd de-astea, cum îi zice, cum ar veni piese de tren îmi vine, piese de locomotivă îmi vine, ceva cu fier. Da. Este în faliment, dar ei trebuie să facă tot posibilul ca să iasă din faliment și să-și salveze onoarea. Îl aud pe el, cum să-mi salvez onoarea. Iar ea este o fată simplă, neumblată, contrar statutului tatălui ei, simplă, neumblată, crescută acasă cu servitori, dar neieșită în lume, și în cartea respectivă, de fapt, el are în fizic, el bagă acolo niște ceasuri de valoare, niște, de-astea cum le zice, diamante, și mai bagă ca un fel de, arată cam ca și obsidianul, nu mi-a dat ce ăla, dar în energetic fata pune acolo răbdarea în schimbul bunelor maniere, pentru că intenția lor de-aia se și plimbă prin oraș acum la braț cu tatăl ei, ca să fie remarcată de unul avut, ca să o ia de nevastă, și ceva de genul cu zestrea care o să o ia la nuntă să poată să-și plătească datoriile, să-și salveze, să iasă din faliment cu fabrica.
Bun. Se pare că acolo și-a lăsat ea parte din ea. Câtă energia sufletului avea acolo, în viața respectivă. 78. Bun. Câte vieți ai avut de atunci până acum? E precedenta. Acum câtă energia sufletului? Vino și uită-te la ea. 70. Doar 8% și-a pierdut, da? În acea viață. N-aș zice că și-a pierdut, cât sunt acolo sub cheie. Da, au rămas acolo. Bun, deci asta intenționează ea în aici și acum. Este pregătită să-și recupereze Să-și parte. integreze, da. Parte din ea lăsată acolo, în acea pietricică, în acele lucruri, în acea nemulțumire, în acele emoții, în acele trăiri. Foarte bine. Păi asta este deocamdată, ne întoarcem la ea și o rugăm să ne permită să chemăm toate entitățile cu toate contractele. Linda, dai și tu comandă în gând că dorești acum să arzi toate contractele pe care le-ai făcut de voie, de nevoie, din neștiință, din înțelegere, din păcăleală, din toate motivele, care acum nu-ți mai sunt de folos, nu te mai ajută și doresc să le destructurezi. Și când număr până la 3, absolut toate entitățile, cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, vin acum în fața voastră. 1, 2, 3. 3 entități au venit. E Horus Iahve și cu Anubis. Acum mai apare și primul om cu contractul Matrixului. Mai ai grăbit primul om? Te întreabă așa, de ce asta? Da. Nu, așa, din curiozitate vreau să văd. Dacă are preocupări referitoare la război. Nu știu de ce am senzația că e foarte preocupat. Toți sunt preocupați, nu doar el. Da. Oricum nu vrem alte amănunte. Mulțumim că a adus contractul și hai să facem un foc purificator. Ca și puncte sunt judecată, pedeapsă, critică, lipsă, cratimă, onestitate, iar cratimă excesivă, pierdere, sacrificiu, gol, durere, indispoziție, absurditate, incertitudine, nesiguranță, apăsare, Indestructibil. indexturare, Destulare sau? indestulare scrie aici. Bun. Da. Mă auzi acum? Da, te aud. Mă auzi? S-a întrerupt. Acum mă auzi? Da, eu te aud. Te aud, semnal am. Îmi fige bine mufa acolo, că s-ar putea să fie ieșit. Mă auzi? Acum? Mă auzi, Amalia? Acum, da. Au fost câteva secunde de întrerupere. Sunt mai multe. Supărare, absurditate și amărăciune. Ca să le ardem odată, ca să nu mai bruieze rețeaua. Cine broiază, Amalia? Unul dintre ei sau altcineva? Iahve. Da. E o ucenică bună. Linda, Simte regret că o pierde. da, îl credem. Are dreptate, dar să rămână așa. Și fără ea, că are destui în toată lumea. Îmi bate inima tare. Da, păi da, normal, că ai conexiune foarte strânsă cu el din alte vieți și acum îți exprimi intenția, Linda, hotărât și categoric că dorești să arzi contractul și cu el acum pentru totdeauna și că refuzi să-i mai dai energie, să-i mai dai putere, pentru că dorești să trăiești experiența așa cum îți place ție, nu cum le place lor.
Și acum un foc purificator îți imaginezi, Linda, și ars cu hotărâre, dai comandă să se ardă absolut toate contractele în acest foc purificator, creat pe frecvența, vibrația corespunzătoare arderii tuturor acestor contracte, înțelegeri de orice fel, de când ai venit din sursă până în clipa de față, care nu-ți mai sunt benefice și nu te mai servesc decât pe ei îi serveau. 1, 2, 3. Acum pentru totdeauna. S-au ars toate Specific și ritualurile? Și ritualurile, și botezurile, și cununiile ei și ale copilului și ale altor vieți și din alte vieți, ale copiilor și absolut toate. Linda, repeți în gând că dorești să arzi și contracte de botez, de cununie, ce ai nășit, ce ai cuscrit, ce ai pomenit, ce ritualuri ai făcut la biserică din toate timpurile, probabil că ai fost la slujbe, la diverse, și că refuzi acum să mai primești de la diverse persoane influențe care vin din partea religiei false, din partea bisericilor, din partea, nu trebuia să pronunț cuvântul, dar mi-a ieșit, din partea tuturor celor care vor să te saboteze, să te manipuleze, să te reducă, să te minimalizeze și așa mai departe. Nu știm astea, dar le mai repet pentru cei care ascultă pentru prima oară. Așa, sau arsa, Maria? Am simțit mai înainte și pe piciorul drept, ca și cum a apăsat ceva. Te ținea de picior, a? Probabil. Sau arsa, Maria? Da. Bine. Absolut toate s-au ars. Acum hai să faci și scanarea să vedem ce au lăsat în corp. Toate blocajele. În primul rând, legături la mâini, legături la picioare, legături la gât. Era blocată să apuce, să înainteze și să se exprime. Poți să vezi ale cui erau legăturile astea? La mâini, la picioare? Aș zice a lui Iahve. Da, ea nu vrea să te lase, că te prinsese bine. Da, că sufletele blânde, bune și iubitoare sunt slăbiciunile lui. Așa. Foarte multe implanturi de cruce pe centri energetici. Da. Destructurăm tot, ardem tot, eliminăm, eliberăm. O bilă neagră în inimă. Asta o făcea să simtă teamă, frică în fața situațiilor nou apărute. Le considera un pericol. Ca un fel de ceață, n-aș zice, hai să zicem energie grosieră, dar e mai degrabă ca un fel de ceață și larve astrale în formă de căpușă în stomac, pe esofag și pe intestine. La fel îi regăsesc la coloana vertebrală între omoplat și rinichi, zona aia de acolo. Pe chakra ei sacrală au fost conectați și niște elementari. Ficat, un fel de clepsidră, ca și emoții care le rula, era mânie stagnantă, furie interiorizată, supunere, doctrină, apăsare. De la inimă îi scoate ura, resentimentele și remușcarea. Tristețea, obsesia, gelozia, din gât, din ochi, din frunte, din ceafă și din plămâni, predominant stângul. Îi scoate din plămânul stâng ca un fel de cheiță. Iona viața. Cum este? Ce anume ai zis?
Referitor la cheiță, n-am auzit sensul. Ce reprezintă cheița? Acum am auzit. Da, am rămas la cheiță. Ce reprezenta cheița? Îi obstrucționa viața. Acum mă cobor la genunchi. Rigiditate foarte multă. Rigiditate și apăsare. E într-o energie stagnantă, cum îi zice, calcaroasă, pietrificată. Veche. Acum mă duce la vezica urinară și aici văd câteva infecții urinare, dar sunt provocate de un fel de paraziți astrali. Au fost provocate și încă ar mai fi fost provocate. Totodată ăștia le dădea și durerea în partea dreaptă, în special ei, și de la ea fiind fata în câmpul ei, o simțea și fata. Frici, rușine dacă are acolo. Umilință, frică și rușine, da. Îi scoate și paraziții. Ăștia și îi percep un uter dublu. Care e cauza? Hibridizarea. S-a încercat și clonarea ei. De fapt, e ceva de genul, a vrut să o însămânțeze cu clona ei biologică și tocmai de aceea asta, cum îi spune, a suferit modificări ovarul drept și astea trompele predominant stânga, un pic și dreapta. Ea a născut in vitro. Este motivul pentru care n-a putut să facă, dat fiind modificările. Natural, da. Să nască, să facă copil natural. Înseamnă că de mult s-a lucrat la ea, da? De mai mult foarte tânără, da, ea fiind acum foarte tânără, inclusiv în viața asta de mic copil. Corect, corect. Tocmai de aceea și graba ei de a face un copil și dorința ei excesivă de a face un copil. Cu cât înainte în vârstă, deja șansele îi scădeau inclusiv pentru înseminarea vitro. A fost folosită la greu energia ei. Da, scoatem tot, ardem, destructurăm. Și mergem mai departe să vedem ce blocaje mai are. Umbre, ce implanturi. Nu mi mai arată nici implanturi, nici emoții de scos pentru ea. Bun. Îi mai scoate rezistența la schimbare din rinechi, îi mai curăță puțin, dar nu e curățare, asta e un fel de împrospătare a rinechilor. Dar în rest e cam suficient pentru ea. Bine. Înainte să curățăm linia de potențial și să deconectăm, spune-ne, Amalia, câte vieți a avut ea pe pământ? 6, 7, 8. 6, 7, 8. A conștientizat ceva? Are mai multe conștientizări, îmi spune spiritul ei odată ajuns aici. Mi se par puține vechi, de asta te întreb. Vrea să știe de pe ce planetă a venit. Pleiade. Și cu ce scop? Experimentare. Acum ADN-ul ei cam din ce e alcătuit? Ce memorie? Predominant e pleiadian acum. Da, asta cu catenele nu e relevant, Linda. Are catene active în energetic, dar nu sunt relevante, pentru că ea, cum să spun, activarea catenelor în energetic are
prea puțină, cum îi spune Ioana, când în energetic se duce în fizic. Materializare? Ceva de genul, în sensul că în energetic poți să le ai active pe toate, la doză maximă. Da, și să ai, da. Și în fizic să nu ai se exprime, spert. Da, să nu se manifeste. Corect, pentru că cineva care are ADN-ul activ 100% în fizic, asta înseamnă că dânsa nu mai face parte din Matrix, el își recunoaște puterea și el poate să facă, are abilitățile dezvoltate la capacitate maximă. Telechinezie, teleportare, absolut tot poate să facă. Citire la distanță și așa mai departe. Corect. Dar, o întrebare, uite că mi-a adus aminte, în momentul în care le avem în energetic activate, în cât timp ar fi, sau depinde de persoană probabil, ar fi posibil să se și reflecte în concret? Poate să se manifeste. Depinde, spiritul tău spune exact așa, aici e cu duș întors, depinde de emoțiile tale predominante. Poate să se manifeste într-o zi, poate să se manifeste într-un an, poate să manifeste într-o 100 de ani sau poate să manifeste în 600 de ani. Tocmai de aceea sunteți în fizic, ca să fiți limitați, ca să puteți să experimentați. Voi dacă ați avea puteri, n-ați putea să experimentați. Și nimeni nu v-ar da puteri pe mână în fizic. Ceva de genul, spiritul meu completează, încă n-am ajuns să alchimizăm emoțiile negative atât de rău, astfel încât să ni se permită să ne folosim energia la capacitate maximă, cum o cerem noi aici. Tocmai de aceea, în special cei care văd la distanță, în special cei care lucrează cu oameni pe parte de parapsihologie, cam ăștia îi vezi cu ADN activ 100%, dar asta nu înseamnă că în fizic au puteri de speriat, asta înseamnă că sunt foarte buni pe parte de astral. Da, am mai clarificat o idee. Sper ca cine e interesat să înțeleagă bine ce ai spus. Așa. Acum să vedem liniile ei de potențial, care sunt, ce și-a proiectat acolo. Pe confuzie și pe nehotărâre are o linie de potențial. Bun. Linda, acum cureți, îți imaginezi cum strălucirea ta emană către acest drum, această linie, ți-o imaginezi ca pe o potecă, informația și frecvența corespunzătoare ei le destructurezi acum, luminezi și îți proiectezi tu ce-ți dorești, să fii fermă, să fii curajoasă, să iei atitudine, că doar o faci în beneficiul tău, nu faci nimic greșit, și tot ce ține de relația cu soțul, cum ai zis, cu copilul, să fii prezentă, să fii puternică, să fii sănătoasă. Dacă ai ceva referitor la casă, servici, mașină și așa, să-ți propui acum pe această linie tot ceea ce îți dorești tu. Să se realizeze, în timp ce Amalia te deconectează de la liniile de potență, de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. O deconectăm de la absolut toate, curățăm energia ei și o aduce înapoi, îi ștergem urmele și la fel își propune, spui intenția acum, Linda, că refuz să te mai conectezi la egregoarele neplăcute, nebenefice, nefolositoare, care nu-ți aduc niciun avantaj ție. Așa. Și acum hai să chemăm și A terminat cu linia de potențial? Da. Bine, să chemăm acum. Îți chem toate persoanele din fizic, Linda, pe care le-ai cunoscut de când te-ai născut până în clipa de față
și transgeneraționalul și le transmiți acum că dorești să destructurezi tot ceea ce ai creat tu greșit, neplăcut la adresa lor din toate timpurile până în clipa de față, cu gândul, cu vorba și cu fapta. Ștergi, luminezi cu toată puterea ta, cu toată voința ta, cu toată iubirea ta, toate aceste cordoane și ne spui dacă e ceva semnificativ, având în vedere că fetița ei este în câmpul ei, Amalia, dacă are ceva de spus, de transmis, dacă sunt diversiuni între ea, dacă au venit karmic, care dintre ei. E pe completare și unul și celălalt. E karmă încheiată cu soțul, doar că soțul e foarte mult în energie masculină. Și ea are puseuri de energie masculină. În momentul în care ea intră predominant în puseul ăla de energie masculină, se creează conflict de teritoriu între ei doi. Tocmai de aceea el tinde să devină mai impunător. În astral se face mai mare în fața ei, adică se străduiește să-i arate cine e bărbatul în familie, de fapt. Și la ea ce predomină? Ce tip de energie? Feminină sau masculină? E când-când. În funcție de conjunctură, nu? Da, e când-când. În special când ceva îi displace, atunci am perceput-o că intră, cum să spun, parcă dintr-o dată, buf, intră în masculin, știi? Aș zice că e comportamental pleiadianelor. Cu părinții? Care e relația? Dar nu-i Părinții trăiesc. Da, dar nu-i percep, cum îi spune... Și un frate, da? Nu, la părinți zic, nu-i percep ostili deloc. Nu-i percep, adică să-mi iasă cu ceva în evidență, în sensul că parcă îi văd că privesc amândoi răbdători, privesc, e ca și când a terminat fata facultatea, știi? Și ai văzut cum stai și privești după margine cu fericirea aia că ai putut să o susții să facă un lucru bun în viață, știi? Așa sunt. Nici cu fratele nu percep. A zice mai degrabă șicane între ei, dar nu. Avea o prietenă, o verișoară, Andra, da. Vrea să curețe cordonul și cu ea, dacă e ceva deosebit între ele. Este curățat cordonul cu ea. Cred că și l-a curățat singură. Ți-ai pus intenția vreodată? Da, de mai multe ori. Uite, vezi că tot probabil vrei să știi dacă ai efect, dacă ai putere să faci asta. Iată cât e de simplu. Intenția noastră contează. Și tu ai și să cureți. Cumnata și cumnatul, am avut ceva divergențe cu ei. Nu au fost resturi de karmă. Da, nu e nimic. În schimb, pe transgeneraționalul ei, oricum s-au curățat ambele, s-au trimis informații pe ambele. În schimb, de la bun început, pe transgeneraționalul ei, undeva cam la 8-a, 9-a linie în spate, am auzit ceva de genul, suntem închiși, scoate-ne de aici. Și am perceput într-o căruță, o căruță cu gratii, cu roți din alea mari de lemn, am perceput foarte mulți oameni, gen prizonieri, știi? Și i-am văzut acolo, ținându-se cu mâinile de gratii și am rugat-o să-și întoarcă privirea și i-am atras atenția că îi stă în putere să elibereze dacă dorește. Și a făcut chestia asta, doar că e, cum să spun, spiritul meu a rugat-o să pulseze mai multă energie pentru întreprinderea lor, pentru că au stat foarte mult timp chirciți în căruța aia și sunt
Sunt ca și înțepeniți. venile alea oloage, nu știu cum să Da, mă da, da. exprim. Da, se înțelege dacă au stat chestici acolo. Dar era nu e responsabilitatea. Ea a făcut acțiunea de a închide sau doar că a stat doar că au fost membrii familiei? Nu, A sunt putut să membrii facă? familiei ei și ea a preluat traumele respective prin lanțul strămoșesc. Bun, deci nu ea a determinat Nu, închiderea nu, lor. nu, nu. Ok, ea a eliberat, repetă acum că dorești să eliberezi și trimite-le lumină, transmite-le să-și îndrepte atenția în interiorul pieptului lor, Linda, să-și cheme sufletul și spiritul, sunt valorile lor, sunt capacitățile lor, acolo este energia lor, în câmpurile lor, doar așa se pot împuternici, se pot regenera, vindeca, reface, da? Ca să se lumineze. Și amintește-le că au venit din sursa pură și conștiința universală, din acea energie de unde toate s-au creat, să-și amintească și să-și extragă energia de acolo. Așa. Și dacă mai vezi ceva, Amalia, referitor la familie și la strămoși, dacă nu, Nu. tai cordoanele, Linda, îți imaginezi așa că ai o foarfecă de energie în mâna dreaptă din energia ta, te învârți de câteva ori și tai. Dorești acum, doresc acum să tai toate cordoanele cu toate persoanele din trecut și prezent, absolut pentru totdeauna, și se vor reface pe o frecvență mai înaltă la care tu o să fii după această curățare. Și îmi spui când termin. Da. Acum, Amalia zice că ea mai are 4 embrioni la congelator. Ei s-au prelevat când a rămas însărcinată, probabil. Și dacă se mai pot folosi sau ce vrei să știi în legătură cu asta, Linda? Am vrut să știu dacă se poate curăța trompa stângă sau dacă pot să fac ceva. Se curăță Păi trompa. stai, una e trompa stângă curățată, dar ce vrei să zici de acești 4 embrioni care se află la congelator în depozitul lor, da? Da, asta era întrebarea. Dacă s-a curățat trompa stângă, atunci nu mai are rost să țin acei embrioni. De ce îi țineai tu acei embrioni? Ca să mai rămâi însărcinată? Da. Ca să mai faci un copil? Da, mi-aș mai dori unul. Spiritul meu spune stop. Ne-am curățat trompa energetic. Sigur că da. Asta Dar în fizic este posibil ca trompa ta să fie puțin defectuoasă. Noi din energetic nu putem să o îndreptăm la capacitate maximă sau cum a fost în fizic. Adică în niciun caz spiritul meu spune că nu trebuie să renunți la embrionii pentru chestia asta. Întâi străduiește-te să faci copilul pe cale naturală, dacă nu ține, apelează la embrioni. Dar alegerea ți aparține. În sensul că de la noi nu o să auzi, da, renunță la embrion și o să faci pe cale naturală. În niciun caz. Și în niciun caz așa rapid, că din energetic până se materializează în fizic e cale lungă. Da, nu mă grăbesc acum. Da? O-i vedea atunci cum o fi, că tu știi cum e cu viitorul. În funcție de fiecare secundă, schimbarea deciziei influențează viitorul. Așa, dacă ajută uleiul, ce fel de ulei? La dinți. Da, este o tehnică, deci se pune ulei de nucă de cocos și eu am pus și cu uleiurile alea pe care le folosim noi și după aia nu se mai simte atât de tare inflamația la dinți. Și asta eram curioasă dacă este nevoie să merg la dentist, dacă folosesc acest ulei. Spiritul tău spune exact așa, da, esențele respective sunt extraordinar de bune, esențele respective ajută extraordinar de bun, dar folosite pe termen îndelungat. Esențele respective nu se folosesc ca un antibiotic, spune 7 zile și atât.
Da. Tocmai de aceea, dacă tu consideri sau dacă tu vezi probleme în fizic, cum ar fi o carie, care știi că va afecta nervul, atunci da, trebuie să apelezi la doctor. Într-adevăr, sunt foarte multe afecțiuni pe care le tratează, dar spune exact așa, mă repet, folosite pe termen lung. În primul rând, primul lucru la început, când iei uleiurile respective, îți ridică foarte brusc vibrația, după care îți ridică frecvența. Tocmai de aceea, ridicându-ți vibrația pe frecvența pe care ești, îți creează disconfort. Majoritatea oamenilor care încep să ia esențele respective, prima dată scoate emoțiile oarecum brusc. Prima senzație de greață, a doua senzație de amețeală, a treia senzație este de moleșeală. Tocmai pentru că ele lucrează foarte bine. Dar exact așa spune spiritul tău. Este foarte important să înțelegeți. Prima dată ridică vibrația, dar ridică vibrația pe frecvența pe care sunteți. După care ridică și frecvența. Dacă puteți să înțelegeți, ne spune. Păi da, majoritatea care folosesc uleiuri o folosesc pentru că sunt cu vibrație joasă. Ori ei folosind uleiuri, ce fac? Își amplifică vibrația joasă? Nu. Ridică, ei sunt pe vibrația joasă, pe frecvența joasă, nu vibrația. Pe frecvența oarecum joasă. Nu toți sunt pe frecvența joasă, dar oricum, este pe o frecvență oarecum mai joasă. În momentul în care ei încep să folosească esențele respective, pe frecvența respectivă vibrația începe să lucreze imediat. Dar prima dată pe frecvența respectivă mi-arată că începe vibrația, asta înseamnă că începe imediat să curețe. Curățând, ei după aceea încep să-și ridice frecvența, după care îi urmează și vibrația frecvenței respective. Adică întâi vibrația, după care frecvența și tot așa. Avem câteva puncte. A spus mama ei că a avut 3 accidente în care era să moară. Ce s-a întâmplat? Care e cauza pentru care vrea să știe de ce a fost? S-au evit aceste ocazii. Cumpene. Lecții. Alegeri. Așa, și fetița ei, noaptea, ce scrie aici? O mănâncă cu apsa dreaptă. Dermatită. Așa. E ceva preia de la mama sau are vreo problemuță? Fetița e încă în câmpul mamei. Tot îmi vine să zic că a stat aproape de un punct Hartmann. Are în casă puncte Hartmann? Ți-ai măsurat, Linda? Le-ai găsit? E imposibil să nu aibă puncte Hartmann. E sensibilă fetița ei? Adică verificare? N-aud. Mai verific. N-a apărut de foarte mult timp, dar cum să spun, o văd chircită dormind, parcă cu fundul așa puțin mai așa, cu picioarele și cu capul mai, gen poziția mai fetuș. Și am văzut-o pe coapsa dreaptă, că a atins așa un punct Hartmann. Da. Fascinația ei pentru divinații. Drag, are o... A ei sau a fetiței? A ei? A Lindei? Ok, e normal. Toți sunt fascinați de divinație, doar că foarte puțin știu să o facă. Ce ți-ai... Zi, ce ai pe mână? Ce ți-ai făcut pe mână? 2 rune. Dacă sunt... Dacă au influență asupra ei și ce... Bineînțeles. Și ce să facă, da? Era la alegere, astea sau ochiul și am ales astea. Am înțeles de ce. Ai fost manipulată, după părerea mea. Dacă alegeai ochiul... Da, pe de-aia am zis. Da? Dacă mă întreb pe mine, ambele se duceau tot către Horus.
Da, el e cu ochiul, da. Depinde acum și la ce se gândea și cum se gândea. Cu siguranță nu se gândea la ea, se gândea în afara ei să primească puteri și așa mai departe. Oricum, și Când runele și le-a făcut. respective, Da, o duce tot către entități. nu, nu, tot către el. A, tot către el, da. Păi și el, da. Asta e. Visul cu apa adâncă, sfârșitul lumii, creaturi. Spune ceva, că mi-ai scris pe scurt aici. Cataclism. Cataclism? Prevede Da, a cataclism? participat, nu, a A participat participat și și-a amintit memorie secvențe? celulară, da. Așa. Am avut recent un vis, acolo scrie de armată, am avut recent un vis ca și cum am zburat, era o armată de bărbați, arătau frumos, și am zburat cumva spre ei și au, exact ca în filmele SF. Și mai zice aici subsol, nu știu, încerc să decifrez, tunel în pământ, morminte în pereți, asta visai? Da, sunt destul de reale. Da, sunt reale, au fost reale. Au fost reale, sunt amprentate în câmpul tău și ți amintești. Nu-i nimic, acum am scos implanturile, am ars contractele, o să curățăm și câmpurile și să ne spui dacă mai visezi. Așa. Da, va mai visa. Da. Bineînțeles, pentru că ea își dorește ascensiune, își dorește evoluție și ca să-ți dorești evoluție trebuie să-ți amintești cine ești și ce ai făcut, spune spiritul meu. Nu înseamnă că trezirea e ușoară sau că trezirea e frumoasă, dar e necesară, iar adaugă spiritul meu. Bun. Mai avem o întrebare pe partea stângă a feței. Mă simt câteodată un fel de fornicături. Nu ai nimic pe stânga feței, a zice mai degrabă că acționau crucile care erau puse pe centrii tăi energetici. Ai fost foarte conectată cu falsa asta credință, cum îi spun eu, Linda, și cu Iahve. Și el ai văzut. La fel? Și gât, și mâini, și Mi s-a dereglat foarte des chakra gâtului în ultimul timp și de fiecare dată când mă întâlneam cu lumea, când vorbeam cu cineva, după aia imediat răgușeam. Se înțelege de ce. Aveai implant acolo. Da. Așa, ca să mai aibă un copil, ai zis. Bun, restul s-au înțeles. Fetița, dacă... Ce ai vrut să știi tu de fetiță? Cu lună plină, cu fazele lunii, dacă poți să spui ceva, Amalia, despre comportamentul fetiței. Da, este influențată de fazele lunii, în sensul că de fiecare dată când noi ne alegem un nume, numele acela reprezintă anumite energii. Iar la ea este foarte evident. Deci, cu cât va crește, cu atât își va amplifica emoțiile emoțiile și stările în funcție de fazele lunii. Adică va atât pe pozitiv, cât și pe negativ, în funcție de cum se situează ea în momentele respective. Va percepe influența lunii asupra ei, așa mai mult, da? Va avea impact direct asupra ei, da, corect. Păi înseamnă că pe noi ăștia care ne cheamă Ion, Ioana, ce influență avem? Bineînțeles că am preluat karma și karma personalităților din istorie. Nerezolvate ale sfinților respectivi. Da, pentru că asta cu tăierea capului Sfântului Ioan, pe mine, cum să spune în cărțile astea ale lor, pe mine m-a făcut dintotdeauna să mă gândesc la momentele alea, nu știu de ce, parcă trăiam. Dar nu doar tăierea capului lui, cât și viața lui și lucrurile care nu și le-a rezolvat. El, o să vezi că dacă le cauți amănunțit și stai și faci o comparație, majoritatea, sub o formă sau alta, o să le regăsești în viața ta.
Exact. Și e valabil nu doar pentru tine, e valabil pentru toți care purtăm asemenea nume. Da. Pentru că părinții, informația prin părinți s-a transmis prin generațiile trecute, prin câmpul la care am fost conectați când ne-am născut și așa mai departe. Sunt influențe din toate părțile. Inclusiv cu părinții, cu nașii, adică Da. am preluat, s-au asigurat că dacă nu, că trebuie să preluăm din mai multe transgeneraționale ca să fim Să ne stabil. căsăpească bine, da, da, pe toate părțile au încercat în tot felul. Bun, hai să mergem mai departe noi acum. Vrea să se conecteze, să simtă spiritul. Hai, cheamă-ți spiritul, Linda, să îți faci, deschizi o conversație cu sinele tău superior și spune că de acum încolo vrei să fii conștientă de puterile tale, de valorile tale, de existența lui, pentru că el are înmagazinată toată informația și să te sprijine, să te susțină, să te inspire și spune să te atingă undeva pe corp ca să-l percepi acum și aici. Și spune-ne dacă îl percepi, dacă nu, nicio problemă. Și Amalia, între timp, spune-ne pe ce nivel vrea să știe de unde vine spiritul ei și pe ce nivel se află și dacă a fost prezent în viața ei până acum. A fluctuat. Asta cu pe ce nivel, iar e o întrebare aberantă. Ce dimensiune vine, da, sau cum? Este o altă chestie aberantă, pentru că inclusiv noi nu putem să spunem că suntem tot timpul în 3. Noi urcăm până la 11. În funcție de stările noastre. Corect, așa și spiritele fluctuează. Acum că a venit aici, este cam într-a 5-a dimensiune. Dar și eu am făcut camera de lucru tot într-a 5-a dimensiune. Asta zic, și ea acum se află tot în dimensiunea 5-a, că altfel n-ar veni spiritul alături. Corect. Și că el mai pleacă și nu-i simte prezența, e firesc să și plece energia de lângă din noi. Da, nu noaptea. Doar spirit. Corect. Da. Și plus de asta, o chestie care spiritul meu vrea să o repete, ca să ne intre în cap și să conștientizăm mai bine. Foarte mulți au senzația că dacă refac conexiunea cu sufletul și cu spiritul, aceștia trebuie să se comporte și să facă tocmai să urmeze ordinele lor. Este o chestie total greșită și total eronată. Comenzile minții, da? Să asculte comenzile minții și rămână în corpul fizic permanent. Ori nu e așa. Să rămână în corpul fizic, să îi ajute la prosperitate, să facă aia, să facă ailaltă. E ca și când unii dintre ei mi-arată exact ceva de genul ca și când noi ne urcăm pe un fotoliu, gen tron. Știi, dar pun fotoliu și începem. Spiritul meu fă aia, sufletul meu fă ailaltă, spiritul meu protejează-mă, sufletul meu adu-mi suma de bani, atât. Adică e o chestie și la un moment dat văd pe spiritul meu că își pune mâna așa și zice, ok, noi facem, dar tu ce faci? Știi? Da. Măcar schimbă vibrația ca să corespunzi cu ce dorești. Că e foarte important. Asta e de preferat. Ca să atragi ceea ce spui. Corect, corect. Adică trebuie să existe o comuniune și trebuie să existe o comunicare și trebuie să existe bunăvoință din partea tuturor. Da, tuturor părților. Da. Bun. Ia spune, ai perceput ceva, Linda? Ceva pe față. Pe piept și pe față, da. Bun. Hai să l-am mai chemat și am simțit. Bine. Mai eram curioasă ce fel de caracter are, cum este el și partea mea subliminală la fel, cum sunt. De obicei îmi dau seama din sesiuni, dar aici nu mi-am dat seama. Tot ce ți-am povestit acum, ți-am povestit despre partea subliminală. Și ți-a spus de pe Pleiade că ai venit cu un anumit comportament și s-a manifestat cam tot timpul. Să fii atentă când reasculți, că acolo regăsești răspunsul, da?
Adică tot ce vorbesc în sesiuni, vorbesc strict despre partea subliminală, că vă regăsiți și voi în fizic, este partea a doua. Dar eu aici părțile subliminale le descriu. Și spiritul meu nu este? Cum este? Că până acum am vorbit de el. Mm. Bun, hai să facem conexiunea cu energia pură a Pământului. Te conectezi? Ioana, stai că eu n-am înțeles ce vrea să spună, dar ea așteaptă o explicație la faza asta. Păi știu că așteaptă explicație. Dar în percepția mea, partea subliminală e puțin diferită față de spirit, ca și caracter. Dar toate părțile subliminale sunt diferite de spirit. Unele sunt total opuse, dacă ai ascultat. Deci asta întrebam eu acum, cum sunt ele pentru mine. Dacă se înțeleg bine cu ea. Sau sunt contrare. Da, dacă sunt mândri de mine, dacă am făcut bine ce am făcut. Îi mulțumim spiritului ei, mulțumit de ea? Probabil. Spiritul ei, spiritul ei e puțin, nu neapărat obosit. Este prietenos, să spun așa, dar e ceva de genul, are așteptări mai mari la cum îl percep eu. De la mentalul ei. Da, și în sensul că își dorește anumite chestii, cum ar fi anumite activări. Intră și face anumite prostii, fără ca ea să le știe, inclusiv simbolistica runelor, inclusiv simbolistica sigiliilor, inclusiv anumite practici. Mai întâi se duce și face practica și după aceea se interesează ce anume face practica respectivă. Aici e puțin dezamăgit, pentru că se așteaptă la o maturitate mai mare din partea ei, în sensul că i-ar plăcea să vadă că un elev își impresionează profesorul. Bun. Linda, cred că ai primit exact răspunsul pe care l-așteptai. Da. Așa e? Da, da. Corect. Bun. Eu nu știam să explic Amalie și uite că ea ne-a deslușit. Împământarea. Din centrul tălpilor, Linda, acum vizualizezi 2 fascicule de lumină strălucitoare care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului. Și acum te conectezi cu energia aceea strălucitoare, mare, puternică și cele 2 fascicule se conectează cu această sferă. Mulțumești Pământului cu iubire și recunoștință pentru susținere și te încarci cu această energie, cu această putere, cu magnetism, cu stabilitate. Și urci cu vizualizarea până în creștetul capului și te umpli de această frecvență, de această energie în tot corpul tău, în toate celulele tale, până în câmpurile tale. Și din creștetul capului, un alt fascicul de lumină se extinde și caută frecvența pe care ai venit din sursa pură, ca scânteie strălucitoare. Când ai venit pentru prima oară și îți cauți matricea originală, îți recuperezi toate valorile, toate calitățile, toate abilitățile tale. Știu că ai întrebat și de abilități, să vedem dacă vrea Amalia sau dacă nu o să spun niciodată chestiile astea. Abilități. Așa, dar oricum tu ai aici tot ce are toți cei care vin pentru prima oară din sursă, dar și de mai pierd pe drum. Ok, spiritul meu, scuză-mă că te întrerup, spiritul meu spune ok, și pe asta trebuie să o clarificăm ca să se înțeleagă. Abilități avem toți. De la ieșire din sursă, toți avem abilitățile noi, doar că unii ne naștem cu ele, cu o parte din ele active, nu cu toate. Pentru că pe unele le pierdem pe drum, după cum percep eu, din toate viețile, da? Și de asta eu insist să ne amintim atât cât putem alături de spirit în ședințele astea, să ne mai amintim calitățile și valorile și toată energia, să ne aducem înapoi. Corect. Deci unii ne naștem cu ele active, alții le activează pe parcurs. De asta nu înseamnă că le activăm pe toate și la capacitate maximă. Ca explicat tocmai adineauri că nu se poate sta în corp așa cu toate valorile. Bineînțeles.
Iar alții, chiar dacă le au active, au atât de multă muncă de făcut, da, lăsând karma deoparte, muncă de făcut cu ei, încât nu li se permite să le folosească. Oricât s-ar strădui ei. Și unii se străduiesc până când devin frustranți. Dar unul care este plin de mânie și de răutate n-are cum să-i dea niciodată o putere, n-are cum să-i se permită să-i se activeze o capacitate supranaturală. Este imposibil. E ca și când te duci și dai o pușcă, îmi spune la un copil de clasa a doua. De asta noi tot insistăm pe atenția pe corpul nostru, pe comportamentul nostru, pe gândirea noastră, pe cuvintele folosite, să ne ridicăm vibrația, frecvența și atunci când suntem pregătiți, dintr-o dată ne dobândim capacitățile. Părând toate, cât putem să ducem, fiecare cât poate. Dar nu ți se dă decât atât cât poți să duci, cât se merit, cât ești pregătit, merită, e un cuvânt greu, dar chiar ăsta este adevărul, Spiritul meu mai spune încă o chestie care mi se pare foarte interesantă. Noi suntem tot și tot suntem noi. Da. În momentul când vom înțelege cu adevărat că cel din fața noastră nu este practic diferit față de noi, da? Atunci e ca și când se activează acceptarea, se activează iubirea, se activează neutralitatea și în felul ăla ni se activează și capacitățile pe care noi le dorim cu ardoare, dar capacitățile astea, dacă întrebi pe cineva ce anume ți-ai dorit ce capacitate ți-ai dorit să ți se activeze, n-ar ști să spună, pentru că ei au văzut doar la televizor, într-un film cu final fericit. Dar capacitățile astea nu înseamnă totdeauna final fericit. Cei care au capacități active de obicei au o misiune. Adică sunt obligați și să le folosească. Nu să le țină doar. Pe lângă faptul că sunt obligați să le folosească, sunt foarte mult puși la încercare, atât prin atacuri, prin conflicte, prin îndepărtare, sunt testați, îmi arată ca și când ar fi un leu în cușcă și vin oameni cu săbii, știi, adică și bagă sunt săbia. atacați de paraziți ca să nu cumva să avanseze, să se ridice, să evolueze. Nici să nu avanseze, dar și să fie puși la încercare, să vadă renunță la darul lor, cât de ușor renunță. Fac rău oamenilor sau fac rău animalelor sau îl testează pe toate părțile, din toate punctele de vedere. Și după cum se știe, pe pământ nimeni nu e pionier în sensul ăsta. Toți cădem. Sunt câțiva, dar nu știm de ei. Iar acei câțiva care sunt și nu știm de ei, în primul rând trebuie să ne gândim că unii dintre ei au fost luați de mici din familie, pentru că se știe, oamenii cu asemenea capacități au fost smulși din familie și au fost obligați ca niciodată să nu ia legătura cu familia. Ba mai mult de atât, familiilor li s-a spus că ei au murit. Iar mulți nu poate să înțeleagă chestiile astea. Un om cu capacități active la maxim nu are voie să stea liber printre oameni. Niciodată n-ar permite nici Matrixul, nici statul, nici gardienii Matrixului, nici nimeni n-ar permite lucrul ăsta. Și cum în trecuți în măsura sunt atacați. Și cine îi gestionează pe ăștia? De la cei mai mari ai Matrixului până la toate elitele. Adică cunoscute și mai puțin cunoscute. Ori mor dintr-o boală, ori accident, ori ceva, nu? Dacă îi scoate din circuit, da? E posibil să-i țină și să-i folosească în beneficiul lor. Prin persoane fizice. Bineînțeles. De nivel înalt, da? Sunt folosiți de armate, sunt folosiți în război, sunt folosiți în securitate, în foarte multe chestii. Se fac testări pe ei. Unele lucruri le știm, altele nu le știm sau și dacă le știm, nu le credem posibile. Nu le credem, pentru că sunt nedepășiți. Dar asta cu vrem capacități active și așa, nu e ca la televizor. Stăm noi în banca noastră, sănătoși și fericiți să fim, că da. Poți să întrerup puțin? Spune, Alinda. Am întrebat de abilități pentru că eu la sinusuri nu prea simt atât de puternic. Și la mi ce? se întâmplă la sinusuri. Așa. Nu am miros chiar atât de puternic și mi s-a întâmplat să
simt deodată un miros și să mă sperie. Da? Nu se întâmplă de mai multe ori. Da, ok, pentru că noi avem mai multe nări decât credem noi, da, și mirosul care l-ai simțit tu, de fapt l-a simțit astralul, partea ta subliminală care a transmis fizicului. Sau s-a făcut asociere. Ia uite-te la glanda epineală, Amalia, și al treilea ochi. Cât la sută? Dacă întrebăm de la 1 la 100, cât procent este? 30. 30? Și 7. Așa că ea, cred că la urma urmei curiozitatea asta o avea. Așa e, Linda? Da, nu sunt pregătită să văd în niciun caz. Vrea să știe cam cât cum. Da, Bun, hai, conexiunea am făcut-o, matricea așa, activarea memoriilor și puterea inimii, acceptarea și integrarea energiei masculine cu energia feminină. Echilibrarea emisferelor, a centrilor și a câmpurilor a făcut-o spiritul ei. Așa, și integrarea celor trei părți. O face în cap. Bun, extindem energia, curățăm și câmpurile de orice amprentă, orice influență din trecut. Și să ne spui, Linda, că nu te-am întrebat ce ai de curățat în afară de casa în care locuiești cu soțul și cu fetița, probabil. Dacă mai locuiești. Mai era mașina, dar am uitat să le întreb. Pe numele soțului. Partea ta. Avem acceptul pentru casă al soțului? De curățat nu, că soțul nu e de acord. Păi știu că tocmai de asta am văzut. Am uitat să le întreb. Bun. Nu-i curăță decât jumătate din mașină și aproape 3/4 din casă. Și am zis eu de ce 3/4? Pentru că curăță și partea copiilor, cum ar veni. Și da, îi închide 2 portale în partea ei. Bun, robinetul abundenței. Să vedem cum este acest flux de abundență. Este, dar nu prea simte. Ești mulțumită de venituri, de rezultate? Are atenția împărțită. Împărțită? Da, ești cu atenția împărțită. Tocmai de aceea nici nu simți fluxul financiar cum ar trebui să fie. Banii ți intră, dar de multe ori nici nu știi, nu-i sesizezi. Parcă ies pe lângă tine. Curg pe lângă tine. Adică nu ai spor la bani, cum spunem noi, nu ai spor la... Da. În ultimul timp s-a văzut o îmbunătățire, dar nu, de exemplu, nu reușesc, vreau să văd niște lucruri online și nu reușesc. Ce recomandă spiritul ei ca să aibă deschiderea asta? Să stea cu atenția pe ea și să creadă în ce face și să creadă în ce transmite. Și să creadă în ea, în primul rând, că o să poată. Bun, am curățat și casa. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare cât are? Ei urcă până la 89-90, dar îi scade înapoi până la 80. Metabolizare câte zile are? 5. Dacă ai perceput ceva, Linda, să ne spui, ai fost cam încordată, nu știu ce ai simțit, ce ai perceput? În partea dreaptă, cumva la spate, am simțit ceva și la picioare mai mult. S-a tot mișcat energiile, am tot simțit. Ai perceput, da? Cât de cât? Da. Mișcare. Și o să te regăsești tu când o să reasculți punctele, răspunsuri la puncte, dar în general te-ai regăsit așa ca și comportament, da? Da. O curiozitate legat de meserie. Eu acum încep un loc nou de muncă, dar în același timp mi-aș dori să fac eu ceva legat de cusut, să am eu afacerea mea. Compatibilitatea cu afacerea nouă la care i-aș gândit. Ți-ai pus-o pe linia de potențial? Da. Ți-ai amintit? Bun, hai să vedem, Amalia, ce compatibilitate are cu asta.
cu domeniul ăsta. 79 și poate să-i urce până la 89, dar se îndoiește de ea, spune spiritul ei. Dar talentul îi vine dintr-o viață trecută sau e dobândit nou acum? Nu e dobândit nou, e vechi talentul. Așa, Are creativitate, a fost foarte creativă în foarte multe vieți. pe domeniul ăsta. Mhm. Deci, Legat de tot. legat de cusut, da. Cusut, design, desen, da. Ok. Linda, ne dai acceptul de publicare? Da. Bine, închidem aici, ne deconectăm de tot și toate, tăiem toate legăturile, ștergem toate amintiri.